Andreea sunt și Eu la farmacia din Politehnică în farm. Și eu la farmacie la piață, din grupul Apoteca. Așa, în primul rând, să fac așa o corelație între farmacist și pacient oncologic. E greu, un subiect dificil, pentru că cred că fiecare dintre noi avem în familie sau prieteni, cunoștințe care s-au lovit de boala respectivă în diverse etape, stadii și așa. Din perspectiva noastră a farmaciștilor, pacientul oncologic nu-i definit doar strict prin boală și prin tratamentul pe care îl urmează, ci ca om întreg. Noi așa încercăm să vedem cu speranțe, cu frici, cu nevoi, să vedem așa ca, nu știu, nu neapărat ca un prieten, dar pacient. Suntem noi la ghișeu în fiecare zi. Nu ne limităm doar la eliberarea medicamentelor, ci la susținerea emoțională și informarea corectă. Încurajarea unui stil de viață sănătos, care să completeze cumva și medicina alopată, adică să facem așa și recomandări pe lângă tratamentele clasice. Niște recomandări complementare pe lângă tratamentul standard oncologic, adică chimio, radio, terapiile țintite sau imunoterapie, sunt abordările holistice. În primul rând, psihoterapia, care contează foarte mult, ajută pacientul să-și gestioneze emoțiile, anxietatea, depresia, incertitudinea, să încerce psihologul cumva să-i ofere un spațiu sigur pentru exprimarea emoțiilor. Pe urmă, suportul familiei, ce se discuta și săptămâna trecută, ce mi s-a părut cel mai important. Cel mai important, cum zicea și doamna senator. Da. A fost acolo, mă impresionat foarte mult. Așa, prezența celor dragi, clar crește reziliența psihologică și aderența la tratament. Familia trebuie educată să ofere, nu știu, empatie. E greu. Eu am trecut prin ceva de genul, i-am povestit Mihaele, recent a fost diagnosticată cu cancer o verișoară de-a noastră, în stadiul 1 și ne-am întâlnit la un moment dat cu toții în familie. Și ea zicea, am făcut radio și așa, și nimeni nu zicea nimica. Adică, și la un moment dat, seara, după ce terminat, tot nu scrie, Andreea, de ce nu vorbește nimeni despre boala mea? M-am exprimat, eu greșit, n-am zis, nu așa. I-am zis, nu știu, ce să zic, eu am înțeles că nu vrei să vorbești, că așa, nu, că eu sunt deschisă, că vreau să vorbesc. Și eu știe cum să abordezi. Da, nu greșească, să nu... Mi-a fost atât de greu să abordez subiectul respectiv, dar acum vorbesc cu ea, ok, bine, a fost stadiul 1, o extirpat tumoarea, ganglionii, au făcut radioterapie și acum tratament medicamentos. Pe urmă, trecem și la partea de farmacie, cu antioxidanții și suplimentele de întreținere. Aici sunt o grămadă de produse, nu știu dacă să le mai număr, dacă are rost sau nu, antioxidanți începând cu vitamina C, A, C, coenzima Q10, selenium, care cred că toată lumea, la un moment dat, le-a luat și se iau și sunt recomandate și de medici. Dar sunt de medici care nu le exact asta urma să spun, trebuie avută mare grijă la interacțiunile medicamentoase, să se țină cont și de celelalte medicamente, că poate pacienții mai suferă și de alte boli, sunt mai mulți factori ce influențează. Aici, nutriția personalizată, să fie o alimentație echilibrată, în legume, fibre, proteine slabe, grăsimi sănătoase. Ce mi-am mai notat aici de tehnicile de reducere a stresului, meditație, yoga, am văzut ce aveți voi aici, dansul cu Claudia. Da. Așa, plimbări în natură, ateliere de creație, tot felul de lucru manual, ce m-am mai gândit eu la așa ceva, produse inovative în oncologie,
Este vorba de imunoterapii care stimulează sistemul imunitar și terapia țintită. Sunt medicamente care acționează selectiv asupra unor mecanisme moleculare cu mai puține reacții adverse. Nanotehnologia, din câte am înțeles, iarăși se utilizează pentru transportul medicamentului direct la celula tumorală ca să protejeze țesuturile sănătoase. Acum sunt multe tehnici care se dezvoltă. Noi sperăm ca în timp cât mai scurt să apară tot mai multe. Exact. Biotehnologiile cu anticorpii monoclonali și terapiile personalizate în funcție de profilul genetic al fiecărui pacient în parte. Și asta cred că contează foarte mult să fie terapia personalizată. Aș putea să trag așa niște concluzii. Pacientul oncologic are nevoie, în primul rând, de un tratament integrativ. Medicină alopată, suport psihologic, familie, stil de viață echilibrat, să fie toate împreună acolo. Și rolul nostru ca farmaciști este să aducem echilibru, speranță și încredere.